Salutare! Vreau să vă spun numai de 3 lucruri. Da? Primul, vă mulțumesc mult de tot pentru toate comentariile frumoase. Ele mă țin să continui acest tip de conținut. 2. Cred că în scurt timp canalul ăsta va fi monetizat, mai mult ca sigur, datorită vouă. Nu este lucrul pe care mi l-am dorit de la început sau am urmărit lucrul ăsta, dar se va întâmpla cât de curând. Iar când vor veni primii bănuți, vom investi într-o cameră GoPro. Mă gândeam ca pentru un conținut mai bun. Și încă ceva, nu voi activa abonamentele plătite. Consider că toată lumea ar trebui să aibă acces la tot conținutul. Oricum, cine face pe YouTube filmulețe și așa, e de ajuns ca dumneavoastră să vedeți niște reclame. E de ajuns că plătiți YouTube Premium, pentru că de acolo își iau canalele banii. Totodată, filmulețul ăsta pe care îl pregătesc astăzi, o să-l și înregistrez. De ce? Ca să vedeți cam în ce constă toată pregătirea asta, cu scheme, cu citire, cu interpretare, cu editare video. Și am să fac probabil un filmuleț de ăsta așa bine, pe repede înainte, ca să vedeți despre ce este vorba și de ce nu pot, cum să zic, convinge alți colegi de-ai noștri să se apuce și ei să facă treaba asta. Pentru că cam ducem lipsă pe partea de automatizări, de scheme electrice și de ce nu o completare este nemaipomenită. Și cred că este de folos pentru toată lumea. Dar astăzi vorbim de un releu de monitorizare faze. Domnul Decebal Puiu m-a rugat dacă pot să fac un video despre modelul Schrack UR6U3052. Am să vă prezint toate reglajele lui, cum se leagă, ce face fiecare reglaj, cum ar trebui să reglăm. Am să vă dau cât mai multe detalii posibile, ca să fie ok. În altă ordine de idei, vă rog pe toți care aveți probleme sau întrebări să postați în comunitatea scheme electrice, deoarece acolo puteți atașa și niște poze și împreună, de ce nu, rezolvăm problemele, că de aia suntem aici, să ne ajutăm unii pe alții. Așa că, deocamdată, hai să trecem la treabă despre acest releu. Deci vă voi explica următoarele. Ce face acest releu, ce înseamnă fiecare setare, setările pe care vi le recomand eu, cum îl conectăm corect și de ce este atât de important. Bun, releul Schrack URU3052 e un releu de monitorizare, tensiune și faze. Este folosit pentru instalații trifazate. Rolul lui este să verifice în mod continuu dacă tensiunile sunt în limitele normale, dacă fazele sunt în ordinea corectă, dacă o fază lipsește, dacă tensiunile sunt echilibrate, dacă apare supratensiune și subtensiune și dacă ai pierdere de neutru. Lucrul ăsta este opțional. Dacă îl vrei, conectezi, dacă nu, nu. Pe scurt, este paznicul instalației. Deci dacă apare o problemă, el deschide contactele, motorul sau echipamentul tău se va opri imediat înainte să se ardă sau să se defecteze. Avem câteva reglaje esențiale. Hai să le luăm pe rând. Primul potențiometru, dacă vă uitați aici, este ASIM. Ce înseamnă el? Este asimetria fazelor. Avem marcaje pe scală de la 5 la 25% și poziția de off. Deci, ce înseamnă asta? Cât de diferite pot fi
tensiunile între cele 3 faze. Păi de ce este important? Deci dacă o fază are tensiune mai mică, motorul trage curent mare. Se încinge, se arde. Setările recomandate sunt pentru motoare, îl setăm undeva la 10%, iar pentru rețelele instabile între 15 și 20%. Off dezactivează complet funcția de asimetrie, iar eu nu vă recomand să o dezactivați. Da? Al doilea potențiometru este Max UN. UN ce este? Tensiunea nominală, da? Acesta este pentru acest reglaj, definește pragul de tensiune maxim acceptat. Deci dacă tensiunea depășește procentul ales, releul cade. Tensiunea nominală pentru trifazic de 400 de volți, care este? 400 de volți. Da? Reglajul recomandat este la 110% pentru supratensiune moderată, iar pentru mediul industrial undeva la 120%. Dacă vrei protecție foarte strictă, îți recomand să-l reglezi undeva la 110%. Al treilea potențiometru este min. Da? Min UN. Exact ca la supratensiune, acesta este pentru subtensiune. Avem pe el marcajele de la 70 la 120% și UN, dacă îl vedeți aici la mijloc, acesta este tensiunea nominală, iar 400 de volți. Da? Deci ce face el? Setează limita minimă a tensiunii. Dacă tensiunea scade sub procentul ales, releul decuplează. Recomand la motoare 80-85%, iar la rețele instabile 75-80% setarea. Al patrulea potențiometru îl avem aici, este notat SEQ delay. Este întârzierea la declanșare. Marcajele sunt de la 0,1 până la 10 secunde. Ce face el? Când apare o problemă, releul nu cade imediat, ci așteaptă timpul ales. Timpul ales pe care îl alegeți din acest marcaj. Da? De ce? Păi de ce avem noi delay-ul ăsta la oprire? Pentru că evităm declanșările false. Da? Vârfuri scurte de tensiune. Se recomandă pentru motoare undeva între 1 și 2 secunde, la generatoare 4 secunde, automatizări sensibile între 0,1 și 1 secunde. Al cincelea potențiometru, unde vom discuta puțin mai mult, avem aici 4 opțiuni. Da? Hai să le luăm pe rând să vedem ce înseamnă fiecare. Începem de la W. Litera W vine de la Window Mode, da? Adică protecție în fereastră. Window Mode înseamnă că releul nu mai verifică doar dacă tensiunea este prea mică, subtensiune, sau prea mare, supratensiune, separat. Da? Ci verifică dacă tensiunea se află în interiorul unei ferestre, window, adică da? Unei ferestre de valori acceptate. Deci tensiunea trebuie să fie între min și max în același timp. Min și max pe care dumneavoastră le setați pe acest releu. Dacă iese din fereastră pe orice parte, releul declanșează. Următoarea este U. U ce înseamnă? Under over voltage. Adică protecție doar la subtensiune, supratensiune. S vine, dacă vedeți aici avem W plus S, U plus S. S, de la ce vine S-ul? S-ul vine de la sequence. Sequence adică ce înseamnă? Succesiunea fazelor. El verifică, este funcția pentru verificare de succesiunea fazelor. Verifică ordinea L1, L2, L3. Da?
W plus S, acum le luăm pe ansamblu, pentru că setarea asta practic o avem pe releu, W plus S, deci înseamnă fereastră plus succesiune faze. Următoarea este U plus S. U plus S este supratensiune, da? Care îl avem mai devreme, U, adică, și S, succesiunea de faze. Se verifică. Setarea recomandată pentru acest potențiometru este W plus S, adică window plus sequence, da? Fereastra și succesiunea fazelor. Asta este cea mai recomandată setare și pe care vă recomand și eu. Care este diferența dintre W plus S și U plus S? Deci, gândește-te că tensiunea electrică trebuie să stea într-o zonă sigură. Nici prea mică, nici prea mare. Această zonă sigură este ca o fereastră. Da? Ce este U plus S? U plus S este protecție normală la tensiune plus verificare de succesiune faze. Da? Deci ce face releu? Tensiunea scade prea mult, oprește. Tensiunea crește prea mult, oprește. Dacă fazele sunt inversate, oprește. Dar nu e foarte strict. Acest U plus S nu este foarte strict. Dacă tensiunea se plimbă puțin sus sau în jos, nu declanșează imediat. Este, cum să zic, este un mod mai relaxat. Da? Acceptă mici variații. W plus S este varianta strictă, adică tensiunea trebuie să fie într-o zonă perfectă, da? Și S, da, plus succesiune faze. Dacă tensiunea este prea mică, oprește. Tensiunea prea mare, oprește. Dacă nu este în zona ideală pe care ai setat-o, oprește. Dacă fazele sunt inversate, oprește. Da? Deci este modul strict. Nu acceptă abateri. Dacă iese puțin tensiunea din zona de siguranță, el oprește imediat. Hai să vă dau un exemplu. Folosim aceleași setări la max și la min. Setăm minimul la 80%, da? Și maximul la 110%. Tensiunea nominală în ambele setări, adică tensiunea noastră în rețea, este undeva între 392 de volți și 404 volți. Asta este tensiunea în rețea și asta e setarea. Hai să vedem cum reacționează releul ăsta în aceste două setări, W plus S și U plus S. În cazul U plus S, da, în cazul mai relaxat, dacă tensiunea noastră sare scurt la 445 de volți, oprește. Dacă ne scade undeva la 315 volți, oprește. În modul mai strict, adică W plus S, window mode, avem așa, dacă ne urcă la 442 de volți, oprește imediat. Dacă scade puțin la 318 volți, oprește imediat. Deci trebuie să fie între limitele tale, da? În orice, limitele pe care le-ai setat tu trebuie să fie în orice moment. În partea de jos, dacă observați, avem un dreptunghi. Acest dreptunghi este destinat pentru aplicarea de notații, adică cum e el reprezentat în schemă. De exemplu, 1K2 sau 1K3, depinde de notația în schema dumneavoastră electrică. Cum îl conectăm corect? Deci, avem intrările de monitorizare L1, L2, L3 și N-ul este opțional. Nu mai puțin că ne sună telefonul. Yes? Good evening. Yeah? Alright, now you're starting fishing, good? Bidec, starboard. Oh, maybe you still have some fishing tools. Mine is in the... Okay. Okay, I will join. Okay. Thank you. Da, mă scuzați, m-au sunat să merg puțin la pescuit.
acum suntem în ultimul port din America. Da, revin, da? Imediat. Hai că am prins și ceva pește. Ia uitați. Bun. Deci am rămas la L1, L2, L3. Aici sunt intrările de monitorizare, adică aici aduci tensiunea pe care vrei să o supraveghezi. L1 se leagă la L1, L2 la L2, L3 la L3 și N la borna N, care e opțional. Astea nu alimentează releul, doar sunt monitorizate fazele. Da? Alimentarea releului. Da? Releul are alimentarea separată. Acest releu este între 24 și 240 de volți AC-DC, adică îl puteți folosi în aceste limite și pe curent alternativ și pe curent continuu. Și anume la bornele A1, A2. Deci la A1 conectăm faza, iar la A2 conectăm nulul sau, după caz, plus și minus, dacă avem alimentare în curent continuu. Contactele releului, după cum vedeți, are două contacte comutatoare, auxiliare, după cum vedeți și în imagine. Da? Exemplu de conectare. Deci bobina contactorului a unui motor trece prin contactul 15-18 sau 25-28 a releului. Dacă apare o problemă, releul deschide contactul, bobina cade, motorul se oprește instant. Deci cel mai sigur mod de protecție. Sau, bine, dumneavoastră poate nu-l folosiți la un motor, îl folosiți la altceva, ați înțeles ideea. Deci tot acolo legăm bobina noastră de la un contactor sau de la un releu sau ce aveți dumneavoastră acolo și ce folosiți. Ca o concluzie, deci acest releu de la Schrack este unul dintre cele mai complete relee pentru monitorizarea instalațiilor trifazate. Protejează motoarele, automatizările și echipamentele industriale de pierdere fază, inversare faze, tensiuni anormale, dezechilibre între faze, situații periculoase la pornire. Da? E un dispozitiv mic, dar extrem de important pentru siguranța instalației. Dacă vrei să-ți protejezi motorul sau echipamentele, acest releu este obligatoriu. Vă mulțumesc frumos pentru atenția acordată. Sper că nu v-am plictisit cu pescuitul și cu toate cele. Și spor la treabă!